Eu alerg cu stil și te întreb pe tine, nu mă duc ca tine toată ziua cu pastile. Tu nu te da mare că te bag la răcoare. Știi cine sunt? Eu sunt inteligența, așa că tu nu mă trata cu indiferența. Tu mănânci pâine cu muștar, eu între timp devin superstar. Am să urc treaptă cu treaptă, vârful lumii încă mă așteaptă. Eu sunt cine vreau să fiu, nu mă plin ca tine toată ziua cu taxiul. Eu sunt Viper din București, dacă vrei să dai cu mine trebuie să plătești. Sunt plin de elan și zbor ca un deltaplan. Îmi place ce fac, ascult hip-hop, ascult hip-hop, hip-hop adevărat. Yo!